Așa. Da, așa. Da, așa. Ciclul vieții unui fluture are 4 faze: oul, omida sau larva, nimfa sau pupa și fluturele matur. După împerechere, femelele își depun ouăle separate sau în grupuri în funcție de tipul plantei. Dacă ouăle sunt depuse greșit, atunci omizile, când vor ieși din ouă, nu se vor putea hrăni și vor muri. Omizile se hrănesc cu plante sau alte insecte. Omizile au fălci mari, bine dezvoltate, ce le permit să roadă materiale tari. A treia etapă a vieții unui fluture este nimfa. În această etapă, omida își găsește un loc unde să-și lase pielea exterioară, încetează să se hrănească, formează o gogoașă în jurul său, iar corpul este transformat în fluture. La sfârșitul acestei etape, depunând un efort care întărește aripile, din nimfă iese fluturele. Perioada de împerechere la cocoșul de munte începe în martie și durează până la începutul lunii iunie. Masculul mai robust, după ce a alungat rivalul, atrage atenția femeilei prin dansul caracteristic împerecherii, emiterea unor sunete specifice, umflarea penajului cu deschiderea penelor cozii în formă de evantai. În perioada împerecherii, masculii sunt agresivi, putând ataca și omul. Plantele cresc mult mai repede dacă ascultă muzică. Specialiștii de la o stațiune de cercetare din Buzău au încercat mai multe piese muzicale. Cel mai mare succes l-au avut Bolero de Ravel și Primăvara lui Vivaldi. Plantele au reacționat diferit la fiecare dintre ele.
Plantele iau naștere din semințe. Când ajung pe pământ, dacă întâlnesc condiții bune de viață, sol, apă, temperatură, lumină, semințele încolțesc. Din acestea răsar mici plântuțe care încep să se hrănească. Ele cresc și se dezvoltă, adică le apar părțile cu ajutorul cărora se vor înmulți. În mijlocul florilor se formează fructele care conțin semințe. Când semințele vor ajunge din nou pe pământ, vor da naștere altor plante. Mai este o cum vă schimbați?